Așadar, am reușit să luăm coletul și mergem acasă. De fapt, mergem la birou să-l desfacem și să facem un unboxing la cele două produse. O să vă placă tare. Eu sunt extraordinar de încântat de ele. Dar asta e ideea principală. Ne place tare muzica. Și astfel, o să vă arăt produsele. Urmează două produse foarte tare. Acesta este coletul despre care vă povesteam astăzi. Așa, îl dăm așa ușor. Vom vedea acum despre ce este vorba. Nu ai fi spus. Așadar, avem un set de căști Bose de care ne plac nouă și o boxă portabilă. Pe dânsa o vom folosi în excursia noastră la Formula 1, să ascultăm muzică bună și să vedem cât de bine se aude. Așadar, aici avem cutia, instrucțiuni de utilizare. Da. Și o pusă foarte mișto de piele. În primul feeling pe care l-am când am pus mâna pe ele, e de super mega extra calitate. Materialele folosite sunt incredibil de tari. Foarte mișto. Avem o mufă de conectare auxiliare. Asta cred că e mufa de alimentare pentru că sunt wireless. Da? Avem mufa de alimentare și încărcător. Sau ce e asta? Nu știu ce este. Eu cred că e un adaptor ăsta. Deci, ăsta e mufa de încărcare și ăsta vom afla. Mă jur dacă știu ce e. Trecem peste. Închidem asta. Și al doilea produs. Este o boxă portabilă de la Bose. Pe care, sincer, am auzit-o la unul dintre magazine de partenere acum câteva zile și am rămas maxim de surprins, dar cred că acum o să fie mai tare. Deci, desfacem capacul. Așa, avem un intro foarte, foarte fain, cum ne-a obișnuit Bose cu calitatea produselor lor. Boxa e grea. Grea înseamnă că e calitate. Ce mai avem aici? Un încărcător. Hârtiuțe. Peste hârtiuțe. Hârtiuțe, hârtiuțe. Hârtiuțe. Astea sunt cele două produse și urmează să le punem la treabă. Începe cu asta. Boxa portabilă. Okay, încărcată. Deci, în prima instanță, vreau să vă zic că trebuie să puneți mâna pe ea, e incredibil de faină. E foarte, foarte tare materialul din care e confecționată boxa. Gata. Da, suntem la Food Fest și vreau să încerc căștile de la Bose, pasându-le unui prieten care iubește muzica, să vedem ce reacție are în prima instanță în momentul în care le pune la urechi. Căștile sunt pornite.
Da, hai să vedem, să fiu sigur. Acum e verde. Fără muzică. Cum e, boss? Mamă, ce tare e, jur. Stai așa. Hai să dăm și la Andreea. Dă-le jos. Andreea. Hai, Andreea, hai. Ce e, Andreea? Ești cu noi? Ce? Faza tare e că asta e o reacție pe care o ai în momentul în care le pui la urechi fără muzică. După aia punem și muzică, dar în prima instanță vreau să demonstrăm cât de liniște se face. Ia uite pe Andreea. Bă, știi care e chestia? Eu am crezut că s-a oprit muzica de jos de la festival. Da, deci nu s-a oprit muzica de jos, doar am pus căștile. Totul arată super bine, foarte tare. Deci să veniți, că mai sunt încă 3 zile. Foarte mișto. Okay. Mă jur, jur că nu mă simt la Alba. Bă, voi vă simțiți la Alba? Nu! Deci în viața mea n-am văzut un festival de mâncare atâta de tare. Și super civilizat, cred că nu o să meargă, e prima și ultima ediție. Hai, nu. Uitați-vă, bă, cum arată, sunteți nebun la cap. Ce extraordinar de tare! Deci, mai aveți încă 3 zile de la dispoziție să veniți să vedeți festivalul. Dau drumul și pornesc video pentru că cu fiecare pas pe care îl facem sunt chestii din ce în ce mai tari. Salut! Deci încă suntem la Food Fest și vreau să mai testăm încă o dată Bose pe unul dintre prietenii noștri. Le-am pornit, sunt pornite, ciao. Ciao, ciao. Uite, astea sunt căștile, să trec, să depui, le pui pe urechi și să ne zici ce auzi. Mai tălâm. Sunt pornite. Vezi că ai dar nu știu care e un, care uite. Right-ul, trebuie să le văd. Ăsta e left. Așa. Hai. Bă. Având în vedere, că am mai ascultat așa ceva, m-a surprins. Mă mir că m-au temit. Da, dar pe noi ne auzi? Active, sau no, nu e scris. Acum e activ. Pe noi ne auzi? Da. Da, ne auzi? Un pic, da, te auzi. Aș putea să dorm asta. Deci îți plac, da? Yeah. Asta e important. Dacă îmi pui și o piesă să văd cum s-auzi. Hai să vedem. Așa de curios. Sam, dă-i drum. DJ Kick It.
Să am bani și la casă de casă. Ha? Vrei să testezi? Dacă era așa distanță. Vrei? Chiar vrei asta? Eram acolo sus și era cât de ce e foarte mare jos. Și mi-am pus căștia și am zis că să opri muzica de jos. Nu înțelegeam ce se întâmplă. Deci, man, e prima dată când pui bose pe urechi? Da? Da. Hai, să vedem. Nu am auzit nimic, așa-i? Hai să punem și niște muzică. Stai așa. Nu te înjurăm, stai liniștit. Deci ce faci? Bine? Ne auzi? Deci cam asta e reacția la bose. Ce? Uite bă că ne vin totodată, nu? Foarte tare. Da. Bun. Așadar, dacă sunteți din Alba Iulia sau prin apropiere, vă recomandăm cu mare drag acest eveniment. Arată într-un mare fel, se mănâncă foarte bine și clar vor fi 3 zile cu foarte multă lume aici în zonă. Deci vă invităm cu mare drag la Street Food Festival la Alba Iulia. Noi acum plecăm. Mâine seara o să avem avion. Că plecăm la Monza, la Formula 1. De acolo o să vă transmitem imagini foarte tare. Deci stați aproape pentru super materiale direct de la Marele Premiu al Italiei la Monza. O să fie tare. Țineți aproape. Ciao!